Se filmează Opel Astra H. Să vedem ce consumare. Foarte mare. 99, 999, extraordinar. Și mai avem 1 km. 1 km. Asta mergem bine, foarte bine. Extraordinar. Încă puțin și ajungem la 10,000. 10,008. Imediat și 99. Și 10,000. Bravo, bravo, extraordinar. Foarte bine, foarte bine. Avem 10.000 de kilometri. Bravo. Foarte bine. Bine, Cipa, bine, bine.